Salutare acvariști și acvariste! Bine ați venit în lumea acvariilor dezordonate. Prima dată voi trece la subiect și după aceea o să vorbim un pic și despre alge. Deci întrebarea este de ce acvariul meu are apă tulbure sau apă cețoasă, albicioasă. În primul rând, apa poate să fie albicioasă atunci când pornești un acvariu nou și colonia de bacterii începe să se stabilească. Prima generație de bacterii va genera acea apă lăptoasă, să zic așa, care ar trebui să dispară în câteva zile. Atunci când apa este albicioasă după fiecare schimb, trebuie să-ți pui întrebarea dacă ai adăugat apă cu clor de la robinet direct sau dacă ai spălat filtrul în apă cu clor. Deci în acest caz trebuie să eviți să folosești apă netratată, ori lași apa să stea 2-3 zile, ori folosești un declorinator. Aceste soluții se găsesc în magazine de specialitate, nu sunt foarte scumpe, de fapt la 10-15 lei poți să ai un declorinator pentru 200 de litri de apă de robinet. O altă cauză posibilă este suprapopularea cu pești. Acest lucru este destul de des întâlnit la începători care vor să aibă pești de toate culorile și din toate speciile. În această situație există două posibilități de ieșire și anume ori scazi populația dând peștii cadou cuiva sau returnându-i la magazin, ori cumperi un acvariu mai mare și îi bagi acolo. Un filtru subdimensionat poate fi la fel cauza unei ape neclare și în acest caz soluția este să mărești volumul filtrului, deci ori faci o modificare, ori schimbi filtrul cu un model mai voluminos. În cazul în care nu ai substrat, apa poate să fie cețoasă mult mai ușor pentru că nu există o colonie de bacterii destul de mare care să compenseze ce se pierde în timpul schimburilor de apă. Când nu cureți substratul destul de des și atunci pot apărea fenomene de genul acesta. În acel caz nu vorbim de o apă albicioasă, ci de o turbulență oarecare. Acest lucru se datorează particulelor mici care se desprind de substrat. Aceste particule provin de la restul de mâncare și fecale și ajung să circule în coloana de apă și fiind foarte mici o să creeze impresia că apa nu este destul de transparentă. Câteodată problemele de claritate pot apare și atunci când schimburile de apă se fac foarte rar. Se face o acumulare anume de materiale organice care sunt decompuse de bacterii și acest lucru va face ca acvariul să aibă o populație de bacterii foarte mare. Un factor foarte important la apa neclară este supradozarea cu mâncare. Deci dacă dai prea des sau prea mult de mâncare la pești și aceștia nu pot să consume mâncarea, la fel se întâmplă că ai o explozie demografică de bacterii, ca să zic așa, și atunci te poți aștepta la o apă care nu are o transparență suficientă. De cele mai multe ori nu vorbim de o singură cauză, ci de o problemă mai complexă, iar în această situație cel mai bine este să verifici dacă tot ce am zis adineauri este ok în cazul tău și de cele mai multe ori o să găsești cel puțin o problemă care trebuie rezolvată. Deci străduiți-vă să aveți toate aceste puncte bifate și atunci sunt șanse foarte bune să aveți o apă mult mai curată. Acum să urmeze un pic de vlogging. O să vorbim un pic despre alge. După cum vedeți, BBA-ul a fost lovit de un atac chimic și sursa acestui atac este dublă și anume că am folosit și apă oxigenată și Easy Life Easy Carbo. Aici sus, într-o zonă anume, nu mai știu care, am folosit Easy Carbo și jos am folosit apă oxigenată cu câteva picături de oțet. Acum vă puneți întrebarea de ce data trecută m-am plâns că apa oxigenată nu funcționează și acum vedeți rezultate atât de bune. Răspunsul este relativ simplu. Am ascultat sfatul unui tip de la canalul Aqua Garden, dacă mi-am amintesc bine, și cu această ocazie vreau să-i mulțumesc pentru ajutor. El mi-a sugerat să folosesc și acul de la o seringă, iar acest lucru face posibil ca substanțele să fie direcționate exact pe BBA, să nu se răspândească ca în cazul în care folosim furtunul și acest jet este foarte precis și foarte eficient. În cazul apei oxigenate, știți că de obicei foloseam câte o picătură sau două de oțet, iar azi am folosit aproximativ 10 și rezultatul este foarte vizibil.
Și în momentul în care bebeaul își schimbă culoarea în această nuanță purpurie spre roșu, este deja moartă și așteptăm să vină creveții și să curețe tot. Deci eficiența a fost mărită folosind un ac în amândouă cazuri, deși cu apă oxigenată și cu Easy Life Easy Carbo, și am folosit și câteva picături de oțet când am folosit apă oxigenată. Cam asta ar fi pentru astăzi. Mulțumesc pentru atenție și ne vedem în episodul următor.